acestei etape cu numărul 3 și de ce nu unul dintre cele mai așteptate meciuri din peisajul Ligii a 4-a ediție de campionat 2025-2026 aici la Comarni pe această cochetă bază sportivă cu un gazon de-a dreptul superb. Un derby, acesta este cuvântul, echipa gazdă alb-albastru CSO Comarnic întâlnește pe CS Cornu, două formații neînvinse în primele două etape ale acestei frumoase ediții de campionat, etapa cu numărul 3, care se încheie în prezența noastră și a fidelilor suporteri ai celor două formații prezenți și astăzi în această superbă zi de toamnă, în număr mare aici la Comarni. De la piciorul lui Mihai Vanghele, spunea portarul, adus de cei de la CS Cornu în această vară de la CSO Băicoi. Recuperarea Andrei Roșu, folosită astăzi ca funda stângă, urcă foarte bine Andrei Roșu pe aripa stângă. O fază promițătoare pentru echipa gazdă, un șut centrare care îl găsește la post acolo pe Mihai Vanghele. Pregătit să reia către poartă, dacă Vanghele este o aruncare de la margine pentru cei care poartă tricouri roșii-albastre, Clubul Sportiv Cornu. Vedem pe spatele tricourilor titulatul acestei echipe. Acțiune bună pe aripa dreaptă pentru formația vizitatoare, ocazie mare pentru CS Cornu. Dragoș Dumitru centrează acolo, foarte, foarte periculoasă această fază a fotbalului românesc și evident că din acest punct de vedere avem și o competiție la Liga a 4-a, la fel de puternică. Mihai Fabio execută această lovitură liberă, Mihai Fabio, o deviere acolo, Cuțitoiu! Cuțitoiu! O fază care îl aduce, iată, în prim plan pe Alex Cuțitoiu, cel care marchează primul gol al acestei partide pentru echipa gazdă CSO Comarnic. Marchează Alexandru Cuțitoiu și formația gazdă deschide scorul. Este așadar 1-0 pentru CSO Comarnic. Reușită aparține jucătorului cu numărul 5, Alex Cuțitoiu. CS Cornu rămâne însă o lovitură de colț pentru echipa gazdă de pe aripa stângă. Vine Gabriel Dorobăț, dar nu primește. Andrei Roșu a încercat să șuteze. Este din nou Cuțitoiu acolo, o fază care a mutat mulți jucători. În care 16 metri la vers, Belo Nostase încearcă un șut de la distanță. Perioadă bună pe care o traversează CSO Comarnic. Alexandru Cuțitoiu, centrarea acolo, excelentă reluarea lui Cristian Vasile, spectaculos acolo Cristian Vasile. Ce a încercat să facă Cheche Vasile? 12-13 metri de bătări adverse, a încercat să reia acolo, superb din întoarcere. Torul legat foarte multă vreme de CSO Băicoi. Trecut, iată, în rândul schimbărilor pe care le-a făcut CSO Băicoi în această vară, trecut Silviu Ariciu aici la CS Cornu. Formația vizitatoare, Cătălin Pahonțu. Urcă bine Marian Țugui și îl găsește pe Vali Lazar. Fază interesantă pentru CS Cornu. Vali Lazar pe aripa stângă scoate la Marius Angel și un șut periculos către poarta lui Petru Marinache. Respinge dintr-o poziție dificilă Andrei Roșu. 33 minutul. 33 minutul în care ne aflăm înainte acestei lovituri de colț de pe aripa stângă. Se înalță foarte bine acolo George Bârsănel, un duel foarte, foarte apri cu Ovidiu Gheorghe. Cei doi care au fost colegii de echipă deviază George Bârsănel, pe care nu mai vedem atât de des și la capitolul reușite, dar rămâne unul dintre fotbaliștii roșu cu o execuție care vine de pe aripa dreaptă cu piciorul stâng. Andrei Roșu, centrare bună, Andrei Roșu! O deviere de la colțul scurt al lui Cătălin Comnoiu și emoții pentru Mihai Vanghele pe final de prima repriză. Sunt foarte, foarte periculoase aceste faze fixe, lucrate evident la cele două ședințe de pregătire. Repunere pentru CS Cornu. Dragoș Dumitru. Verticalizează Dragoș Dumitru pentru Cătălin Comnoiu. Iese la intercepție George Bârsănel și îl angajează pe Cristian Vasile. Angajare bună Cristian Vasile pentru Cătălin Comnoiu pe poziție viitoare. Urcă foarte bine Mihai Fabio. Duel interesant la limita careului de 16 metri. Mihai Fabio trece de adversarul direct, centrare în fața porții adverse. Un șut la poartă! Gabriel Dorobăț! O fază importantă în contul echipei gazdă și iată că vorbeam de această conlucrare permanentă între Mihai Fabio și Gabriel Dorobăț. Mihai Fabio urcă foarte bine pe aripa stângă la această fază, centrează minut 52 al partidei. La scorul de 2-0 pentru CSO Comarnic, care se desprinde în primele minute ale reprizei a doua. Gabriel Dorobăț. Mihai Fabio! Și este lovitură de la 11 metri, Mihai Fabio. Excelent, acolo se descurcă Mihai Fabio pe aripa stângă, iese la intercepție. Mihai Vanghele îl faultează acolo și este lovitură de la 11 metri, acordată cu promptitudine de Mihai Vanghele. Andrei Pleșa în fața golului cu numărul 3
Andrei Pleșa! Un șut precis al lui Andrei Pleșa. Plonjează Mihai Vangheli acolo, dar nu poate opri balonul și iată ce desprindere remarcabilă pentru CSO Comari, care marchează golul cu numărul 3. Marius Anghel. Marius Anghel cu fostul său coleg Constantin Stase, deposedat acolo și angajare bună pentru Ghi Gnabuiu pe aripa stângă. Ce duel interesant acolo cu Claudiu Stoica. Gabriel Dorobăț vine la sprijin, este și Cristian Vasile. Îl driblează acolo, foarte bine șutează! Gabriel Dorobăț cade, Gabriel Dorobăț putea relua către poartă, balonul lovește bara din stânga porții lui Mihai Vanghele, dar stârnește ropăte de aplauze din tribuna bine populată a arenei din Comarni. Dragoș Dumitru pentru Justin Șovăială, vine și Silviu Arișu, dar recuperează Constantin Stase. Angajare bună pentru Cristian Vasile. Cristian Vasile, să vedem dacă prinde acest balon pe aripa stângă. Într-adevăr, Cristian Vasile nu are venimă la sprijin, se apropie de careul de 16 metri. Cristian Vasile, Cristian Vasile! Un șut în diagonală, dar Fabian Cristian pe aripa stângă, Vali Lazar, Vali Lazar. Dragoș Dumitru, să vedem continuarea lui Dragoș Dumitru, găsește bine pe Cătălin Pahonțu. Cătălin Pahonțu, Cătălin Pahonțu! Are timp să-și așeze bine balonul, pe piciorul drept șutează către poartă, dar balonul ocolește stâlpul din stânga al porții apărate de Petru Marinache, dar am contabilizat clar o fază. Nu e vorba de o accidentare foarte, foarte serioasă. Cristian Vasile, Ghi Gnabuiu, pătrunde bine pe partea stângă, Ghi șutează către gol, dar intervenția lui Mihai Vanghele este una remarcabilă. În câteva minute pe care le-a petrecut pe gazon, jucătorul francez Ghi Gnabuiu s-a aflat în dese rânduri. Rează Constantin Belon Stase pentru Cristian Vasile. Evită elegant acolo pe Ovidiu Gheorghe, recuperează Constantin Stase. Constantin Stase, 30 de metri butul advers, rămâne la balon, Constantin Stase. Pe aripa dreaptă urcă foarte bine Ghi Gnabuiu. Centrare în fața porții, un șut, centrare acolo. Foarte aproape din nou de gol acest Ghi Gnabuiu. Dragoș Pop rămâne la balon. Pe aripa dreaptă Cristian Vasile. Cristian Vasile încearcă pentru noul intrat jucătorul cu numărul 7, Mihai Sporcaciu. Recuperează pentru că luptă foarte bine Cristian Vasile! Cristian Vasile! Cristian Vasile speculează, iată această neatenție a lui Mihai Vanghele, șutează superb de la circa 30 de metri, fără replică pentru Mihai Vanghele și scorul devine 4-0, iată, pentru formația din Comarni, care se impune clar, doamnelor și domnilor, acest derby care încheie etapa cu numărul 3. Ne apropiem așadar de finalul acestei frumoase partide. Prieten, că formația din cornă, un atac. Iată-l pe Marius Anghel, pierde balon, dar angajare bună pentru Vali Lazar, pe aripa stângă, Vali Lazar cu piciorul stâng. Șut în diagonală, era acolo Silviu Ariciu, dar o nouă intervenție marca Vladimir Butufei, care evită acolo golul de onoare al formației din cornă. Recuperare pentru Dragoș Pop, îl angajează pe Mihai Fabio. Pentru noul intrat Mihai Sporcaciu. Recuperează Silviu Ariciu. Și nu se mai poate întâmpla nimic, prieteni. Final de partidă. Derbiul etapei cu numărul 3 este câștigat clar de CSO Comarnic. 4-0 în disputa cu CS Cornu. Ionel Luțan și Smart Gem, prieteni. Vă mulțumesc pentru atenția pe care ne-ați acordat-o.